Salut și bine ai venit pe canalul meu de YouTube, Fă cu mânuța ta! Astăzi am făcut o mică prostie. Am reușit să pun o ceașcă de cafea încinsă pe masă și a lăsat această urmă de pe lac. Am căutat pe net remedii să scap de pata asta și vreau să le încerc rând pe rând. Sper să-mi reușească. Prima încercare o voi face cu un fier de călcat și cu o cârpă. Oricum, ca rezultat voi avea doar 3 posibilități. Ori nu se va întâmpla nimic, ori pata va dispărea și va reveni la starea inițială, ori se va face mai rău. Hai să vedem. Băgăm un fier de călcat, îl setăm pe mediu. Ok, cu fierul încins, fără funcția de abur, începem să călcăm pur și simplu pe... Verific din când în când să fiu sigur că nu fac vreo tâmpenie. Nu știu ce să zic. Nu pare să funcționeze. Mai insistăm. Parcă s-a mai estompat din... Trebuie avut mare răbdare. Procesul nu trebuie grăbit. Riscăm să stricăm toată masa. Sau să o stricăm mai rău. Jumate de pată s-a dus de tot. Se mai vede foarte puțin în zona asta. Jumătatea asta nu se mai cunoaște deloc. O să mai insist aici. Se mai cunoaște foarte puțin inelul exterior, dacă se vede foarte puțin, se mai vede pe o vagă urmă. Și asta este. Se pare că câteodată sfaturile de pe net și fixurile de pe net chiar funcționează. Cu puțină răbdare am reușit să elimin pata de pe lac. Mulțumesc că m-ai urmărit, iar dacă vrei să vezi și alte filmulețe de la noi, nu uita să dai subscribe. Până data viitoare, să auzim numai de bine!